Cât îmi doream să parcurg și drumul ăsta. În sfârșit mi-am cumpărat și acest minunat Golf 7 Airline. Deci e superbă mașina. Are motor de 2 litri și foarte mult Sky. Ok, hai să vedem un start. Dată și acum, deci e keyless go și keyless entry. Ia. Și acum mai facem startul. Deci e superbă mașina. E absolut superbă. Ok, lăsăm frumos frâna. Pornim farurile. Și pornim spre Constanța. De când voiam să parcurg acest drum minunat. Sper să nu fie foarte aglomerat, fiind vineri seară, s-ar putea să fie ceva aglomerație, că datorită faptului că e vineri seară, știți cum e, uitați, deci e, îmi bag și eu după pasat. M-am băgat și eu repede. Sper să nu facem foarte mult, nu știu, Waze-ul îmi spune că vom face în jur, ia să ne... Stați să dau repede unul pe Waze. Ok, m-am uitat și pe Waze. Îmi spune că într-o oră jumătate pe autostradă ar trebui să ajungem la Constanța. Benzină m-am ocupat, am băgat acum și mergem frumos spre Constanța. Este ceva coadă, deci este ceva coadă având în vedere faptul că este vineri seară. Nu mă așteptam să fie atât de coadă, atât de multă coadă, dar na. Aici la ieșire, că pe autostradă sper eu că va fi chiar lejer. Uitați. Ia, sunt foarte curios. Constanța. Ne spune aici Constanța tot înainte. Hai că o dau pe automat. Am dat-o frumos pe automat ca să nu mă complic. Avem 130 la oră. Limita legală. 140. I-a dat-o pe a 7 frumos. Nu mă mai complic să dau pe padele. Momentan vreau să stau cu minte să merg în limita legală. Pentru că știți și voi cum e în România. Te ia poliția orice ai face. Ups. Uite, vezi exact ce-ți spuneam. Poliția este la... Hai să ne băgăm și noi pe banda a 2. Ar cam trebui că... Na, ar trebui să opresc și eu la un bec cu ceva dacă avem pe aici prin zonă, că m-a cam luat nevoia la toaletă și... Sper să fie pe aici vreun peco. Ia că am încadre și eu pe banda dreaptă. Ah, uitați aici, spațiu de servicii. Oh, super. Super, super, super că nu mai puteam, făceam pe mine. Interom petrol. Să văd și unde o parchez.
cred că o bag aici. Bun. Haideți că mă duc la toaletă și revin. Așa, mi-am luat și o cafeluță. Hai să pornim din nou. Ia să vedem cum ne băgăm. Hai frate, aveți răbdare. Să ies și eu totuși de aici, că totuși eu tot mașină sunt. E, acum parcă ar merge un 200, chiar sunt foarte curios să văd cum merge mașina, având în vedere faptul că nu i-am dat absolut deloc. Acum trebuie să și bine, hai că o dau pe manual. Hai să mă lase și pe mine cineva, zic. Hai frate, lasă-mă și pe mine. Mulțumesc. Hai să vedem. În limita bunului simț că e ăsta pe bandă. Hai mă, dă-te de pe bandă. Facem aici un pic de roleplay. Gata, ne-a ajuns să dau înapoi pe automat. Bine, merge și pe automat, ce-i drept. Tocmai ce am ajuns la Cernavodă, Dunărea, în frumusețea ei. Este superbă această Dunăre. Acolo trebuia să achit taxa de pod. Am uitat. De ce mă bagă pe... Nu vreau să ajung la Cernavodă, vreau să merg în continuare spre Constanța. Haideți că nu e atât de târziu, de-abia s-a înserat. Este ora... Oh, noi am plecat la 10, este ora 11, e perfect. Adică vreau să... După ce ajung în Constanța, vreau să merg un pic până la Carrefour și după la cazare. Ia uite-l băi frate, când am zis și eu să mă bag. De unde ieșiți, mă? Uite, o facem așa o schimb. Hai să vedem că mult nu mai avem. Aici cred că ajungem în Constanța. Uhu. Merge bine mașina. Merge chiar foarte bine. Mult nu consumă. Văd că mai avem încă 540 de km range. Și a scos un consum de 6. Este superb acest consum. Având în vedere că am mers un pic mai turat și mai forjat, să spun așa, motorul. Spun că a consumat chiar foarte puțin. Da, în concluzie merge bine. Așa că un preț am dat 26.000 de euro din Germania. A fost adusă personal. Da, este o mașină bună în concluzie. Merită cumpărată. Impozit mic la stat pentru că are motor de 2 litri, v-am spus. Și e perfectă.
Mai am un... mai am un BMW acasă. Cred că l-aș lua și pe acesta la o tură. Să vi-l prezint și dumneavoastră. Oho, am ajuns în Constanța. Oficial am intrat în Constanța. Ok, să-l părăsim la prima ieșire. Să vedem, se bagă cineva, nu se bagă, ne băgăm noi. Uite, și pe ăsta s-a oprit fix aici și e credibil așa ceva. Și aici la stânga asta un pic de fază lungă, că nu observ nimic. Ia să vedem. Uitați scarful. Ia să vedem cât este ceasul. Este 11:46. Da, în concluzie am făcut o oră 40. Hai să zicem o oră. Zic 2 ore, na. 2 ore. 2 ore până la Constanța. Este perfect. Am greșit. Treia la următoare aici. Aici, cred. Da. În concluzie, oficial am ajuns la Constanța în 2 ore. Având în vedere că e vineri seară, eu spun că am ajuns chiar foarte bine. Sunt zile și dăți în care, credeți-mă, este full și de-abia poți ajunge la o anumită locație. Deci, eu zic că am ieșit chiar foarte bine. Ia să parcăm și noi frumos aici, să merg să-mi fac cumpărăturile. O parcăm frumos cu spatele aici. Bam, frumos. Trebuie să vin eu mai din lateral. Așa. Bam. Bun. Păi, cam asta a fost drumul. O să vin următoarea dată cu BMW-ul, deoarece am spus că vi l-arăt pe acela. Și rămâne să ne auzim cu bine. Pa, pa, seară frumoasă.